ăsta. Ți plăti cu alergi tot atât. Când eram mic, la 3 ani jumate, am avut un câine care semăna perfect cu ăsta. Hai bine, dai. Și îl chema Lăbuș. Lăbuș? Și geanta noastră pe acolo. Hai, bag aici. Bag așa. Deci caută o poziție care se vadă ca un cap de om. Păi chiar de aici se vede perfect. Nu, nu se vede. Păi uite, vină să vezi cum se vede. Eu știu, dar poți și de acolo. Păi stai că mă duc mai jos. Am înțeles, eu bucată mână cu alte mână. Dă-te mai... Și stai acolo și verifică așa unghiurile. Mă poți prinde? Da, Cu tot cu sfinx? da. Hai, gata că ți-a ajuns. Trăiască Dacia! Liberă! Ok? Da. Acum mă duc cu fac. Păi haide, îți mai fac? Ce? Îți mai fac? Nu mie. Mai bagă-te tu dacă vrei. Dânsule.